Dimineața. Întâi, înainte de toate, aș vrea să mă prezint pentru că sunt o figură nouă în politica buzoiană și aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre mine. Sunt HDan, relativ nou în politica buzoiană. Sunt absolvent al Facultății de Relații Economice Internaționale de la ASE, iar cariera mea am construit-o în antreprenoriat. Am lucrat în telecomunicații și recent în producție industrială, în zona de energie regenerabilă. Sunt tata doi copii, sunt căsătorit și am acceptat această provocare de a fi prefect al județului Buzău pentru că îmi doresc ca ai mei copii să crească într-o comunitate mai bună decât cea în care am crescut eu. Și voi face tot posibilul ca comunitatea buzoiană să se dezvolte. Ca direcții pe care le am în calitate de prefect al județului Buzău, aș începe cu accelerarea procesului de vaccinare, pentru că doar prin vaccinare viața noastră poate să revină la normal. Aș continua cu direcția pe care o avem cu partenerii de la USR, în sensul că ne dorim ca în deconcentrate, să organizăm concursuri corecte, astfel încât acolo să ajungă cei mai competenți oameni,
fără datorii la partidele politice. Ca direcții personale mai am probleme de mediu, pentru că județul Buzău s-a transformat în ultimii ani într-o groapă de gunoi. Puteți să vedeți pe marginea tuturor drumurilor, la marginea satelor, în albii de râuri, maldere de moloz din construcții, maldere de deșeuri menajere. Și va trebui să corectăm chestia asta. O altă direcție pe care o am este în zona de infrastructură și drumuri naționale, pentru că de 20 de ani mergem pe aceleași drumuri naționale cu din ce în ce mai multe mașini, ele nu se lărgesc, ele nu se îmbunătățesc. Și cel puțin în județul Buzău nu s-a făcut nimic în acest sens. Cam atât am avut să vă spun. Domnule prefect, vorbeați despre accelerarea procesului de vaccinare. Cum credeți sau care este strategia dumneavoastră, având în vedere stocurile și având în vedere personalul în acest moment insuficient și extrem de obosit? Cred că principala problemă este refuzul oamenilor de a se vaccina. Vom rezolva problema stocurilor foarte curând, iar problema personalului și ea va fi rezolvată. Trebuie să aducem la cunoștința publicului, să educăm publicul că trebuie să se vaccineze. Fără vedeți, este foarte mult de persoane care așteaptă să se vaccineze. Populația se vaccinează, dar nu există posibilitatea. Am vrut să mă vaccinez, m-am înscris, iar anul 2007 a fost undeva 100 de persoane cu listă de așteptare. Statul român urmează să primească tranșe din ce în ce mai mari de doze. Sunt peste 30 de milioane de doze pe care statul român le are contractate. Cu siguranță, în următoarea perioadă, vor fi din ce în ce mai multe locuri disponibile, iar acest timp de la programare până la vaccin se va scurta foarte mult. Acum spuneți că populația nu vrea să vaccineze. De asta de fapt, populația se vaccinează. Am discutat despre o intenție generală a populației de a se vaccina în ansamblul ei. Aveți informații concrete că oamenii nu vor să se vaccineze? În acest moment, pe listele de așteptare sunt doar 700.000 de oameni. Din, probabil, 15 milioane sau 14 milioane de oameni care s-ar putea vaccina. Prea puțin. Nici ăștia nu se vor vaccina în momentan. Asta e problema. Dar se vor vaccina. Altă întrebare. Domnul prefect, ce v-a recomandat pentru această funcție? Ce a cântărit în CV-ul dumneavoastră pentru această funcție? Pot să bănuiesc că integritatea și calitățile de manager într-o companie privată. Sunt destul de puțini prefecți care ajung din mediul privat în cel al bugetarilor, în mediul bugetarilor. Dumneavoastră, cum ați primit această provocare? Renunțați? Probabil pentru mine este un pas important. Renunț la multe din activitatea mea profesională ca să mă dedic comunității. Și o fac pentru comunitatea județului Buzău. De ce a durat atât de mult până să fiți numit? N-aș putea să vă răspund. Probabil ați văzut astăzi că s-au numit aproximativ 8 prefecți. Cei care au semnat numirile probabil au vrut să aibă un calup de prefecți pe care să-i numească. Și aș vrea să vă mai întreb, cum vedeți dumneavoastră comunicarea cu presa? Aici am omis un aspect important. Una din, sau principala direcție pe care o avem este ca de mâine să începem să transparentizăm instituția prefectului. În sensul că vom încerca să implementăm o transparență decizională, acolo unde ne permite legea, bineînțeles, și o transparență financiară a instituției. Ne puteți spune care a fost, de fapt, parcursul? Adică cum ați ajuns să fiți chiar și numit pentru această funcție? Printr-un concurs de CV-uri în cadrul partidului pe care îl reprezint. Cum veți colabora cu cei doi suprefeți de la PNL? Sper foarte bine. Sunt colegii mei. În vara lui 2020, colegiul dumneavoastră de partid v-a refuzat participarea la alegerile locale. Înțeleg că ați fost de pe listele pentru municipiul Buzău, Consiliul Local Buzău și colegiul noastră nu v-a votat. Ce s-a întâmplat de drept? Nu știu despre acest subiect nimic. Colegii mei nu m-au refuzat.
pentru alegerile locale. Am depus un CV pentru a participa la alegerea internă în Consiliul Local al Municipiului Buzău. Colegii mei au considerat atunci că nu e oportun și îi înțeleg perfect. Ce s-a schimbat între tine? Nu știu. Păi e mult de la candidat la Consiliul Local Buzău, la prefect, e diferență foarte mare. Funcția de prefect sau nominalizarea mea s-a făcut de către Biroul Național printr-un concurs de CV-uri depuse la nivelul filialei Plus Buzău. Domnul Bolban, lasă-mă pe mine. Din această echipă nouă și tânără, sunteți cel cu mai multă experiență în ceea ce înseamnă administrația. Se pot baza colegii dumneavoastră pe experiența dumneavoastră? Bineînțeles. Experiența mea de primar, două mandate, și dorința organizației județene PNL de a reprezenta PNL-ul la nivel județean m-a determinat să vin alături de această echipă și să facem treabă. Nu am venit pentru, cum știți, și domnul prefect și eu suntem din zona privată. Iar cele două mandate am reușit să fac la Râmnicu Sărat investiții foarte multe și mai multe decât a făcut un primar în 18 ani înaintea mea, și chiar și după s-a văzut că nu s-a mai făcut nimic. Pe această experiență și tot ce am acumulat, cu siguranță le voi pune la dispoziția echipei. Voi fi alături, vom face, cum a zis și domnul prefect, o transparență totală în legătura noastră cu departamentele prefecturii, cu toate departamentele și cu presa. Aș vrea, trebuie să avem o discuție, să ne așezăm un pic lucrurile și să încercăm să avem conferințe de presă pentru ca se știe ce se întâmplă, pentru că numai prin dialog și prin transparență putem să avem rezultate. Eu știu că la Prefectura Buzău și la multe instituții din Buzău, lucrul ăsta, transparența este pe ultimul loc sau pe ultimele locuri, și în această cauză chiar nu se știe nici problemele, nici cum se pot rezolva. Da. Întrebarea noastră este că voi face echipă și voi ajuta cu tot ce pot la a se știe că echipa actuală va fi una dintre cele mai bune echipe care au funcționat la Prefectura Buzău. Ce atribuții veți prelua? Vom vedea ce atribuții. Încă nu s-a numit sau nu s-a hotărât prin hotărâre de guvern să se înființeze postul de secretar, deocamdată, care pe noua organigramă prelua multe din atribuțiile subprefecților. Dacă vom merge pe organigrama veche, cum și se va întâmpla o perioadă de timp, voi avea împreună cu domnul prefect și doamna subprefect o discuție și vom vedea cum vom împărți atribuțiile. Da, vreau să intervin eu, este exact așa, urmează să avem o discuție și să ne împărțim atribuțiile în funcție de experiența fiecăruia în domeniile care sunt în prefectură. Domnule prefect, cabinetul dumneavoastră de ce a reformat? Nu știu. Din membrii cetățenii... Nu știu. Nu știu încă, veți afla, veți găsi curând CV-urile cabinetului pe site-ul prefecturii. Ce pot să vă spun este că colegii mei de la Plus nu mi-au cerut și nu mi-au impus ca membrii cabinetului să fie colegi de partid. Domnule prefect, perioada în care vine numirea dumneavoastră nu este deloc una ușoară. Vedem în fiecare seară orașele mari ale țării și chiar și cele mai mici sunt frământate de proteste. Ce credeți că se va întâmpla în ultima perioadă și cum credeți că poate fi menegeriată această situație? În mod cert, pandemia a creat vulnerabilitate sau a creat anumite persoane, le-a dus într-o zonă vulnerabilă, astfel încât ele sunt nevoite să protesteze. Nu putem decât să accelerăm procesul de vaccinare, astfel încât să putem elimina restricțiile cât mai repede posibil, iar cei care protestează, e dreptul lor să o facă, încercăm să-i ajutăm, însă trebuie să o facă în legalitate.
Și mai am o întrebare pentru dumneavoastră, doamna Boloș. Spuneți-ne cum a fost această perioadă pentru dumneavoastră singură la conducerea Prefecturii Buzău și cum e acum cu doi bărbați alături? Să încep cu finalul întrebării. Este foarte bine cu doi bărbați alături. Mă simt aici în postura de a întregi o echipă formată din, repet, doi bărbați puternici, un domn prefect cu experiență în management și un domn subprefect cu experiență în administrație. În prima parte a întrebării pot să vă spun că a fost o provocare maximă. Perioada, așa cum ați spus mai devreme, a fost grea. Am ținut, nu pot să spun piept, dar am ținut situația sub control și din punct de vedere al protestelor, asta bineînțeles cu structurile care sunt abilitate să o facă. Din punct de vedere al pandemiei, am încercat tot timpul să impunem restricțiile ce s-au impus, tocmai pentru că fără aceste restricții, părerea mea este că nu putem să depășim momentul.